Vrei să joci League of Legends, GTA 5, CSGO, Fortnite și alte jocuri asemenea, dar n-ai un buget foarte mare pentru sistemul tău? E bine, rămâi până la finalul acestui video și o să spun cum cu un sistem de 1150 lei poți juca toate aceste jocuri și mai multe decât atât. Pe la începutul lunii octombrie vine Flores la mine și zice: Mihaile, vreau să-mi faci un sistem de 200-240 de lire pe care să mă pot juca și să editez video. Și am făcut un sistem asemănător cu ăsta, care poate rula GTA 5 în 720p cu 50 de cadre pe secundă, câteodată 40, Rocket League, CSGO, Fortnite, League of Legends și multe alte jocuri. Să vă spună Flores ce se joacă el în comentarii, că se joacă nenic. El e gamer, înrăit, eu mai puțin. Deci procesorul ăsta de care vă spuneam este un procesor foarte, foarte bun. Geo vine de la Graphics, are o placă video integrată Radeon Vega 8, destul de bună, cu Core, 459 de lei, eu zic că este cea mai bună alegere pentru un gamer care are un buget limitat. Placa de bază. Placa de bază este o placă de bază de la Gigabyte, Basic. Cea mai ieftină placă de bază care suportă acest procesor pe care o găsesc eu pe PC Garage. Din păcate, dacă aveți nevoie de VGA, dacă aveți doar un monitor care cu port VGA, s-ar să aveți o problemă pentru care doar DVI și HDMI, dar dacă nu, dacă aveți un monitor cu DVI sau cu HDMI, fără niciun fel de problemă merge. 2 sloturi de memorie RAM din care să ocupăm doar unul. Memorie RAM la 3200 de MHz neapărat, orice brand găsiți. Nu găsiți din asta altceva de la 3200 de MHz, pentru că o să vă ajute foarte, foarte mult în jocuri. Cu cât e mai mare frecvența, cu atât o să meargă mai bine în jocurile, pentru că Ryzen-ul depinde foarte mult, mai ales G-urile astea, de frecvența memoriei. Eu am pus o memorie, ce am găsit-o cea mai ieftină, SSD de la Crucial. Crucial fac niște SSD-uri foarte bune. 175 de lei de 240 GB s-au scumpit, sincer să vă spun, înainte de sărbători am luat un SSD de la data cu 130 de lei sau 140 de lei de 240 GB, dar se scumpesc pentru că a fost anul nou chinezesc și din cauza virusului ăsta. Ultima chestie din sistem este o carcasă cu sursă. Și este o carcasă ieftină, o sursă pe care unii ar putea să o numească pocnitoare și ar avea dreptate. Este o pocnitoare de sursă. Dar pentru un astfel de sistem nu ar trebui să facă niciun fel de probleme, pentru că este un sistem care nu consumă mai mult de 200 de W. Prețul sistemului 1157 de lei. Și am zis să comparăm chestia asta cu un sistem preasamblat, tot de la PC Garage, și avem un sistem Office Start cu AMD Athlon 3000G, care este un dual core cu Hyper Threading, mă rog, cu SMT, varianta de Hyper Threading a celor de la AMD, care are 8 GB de memorie RAM și el, tot la 3200, care vine cu un hard disk. Ah, by the way, dacă vreți voi puteți să vă adăugați un hard disk mai încolo, nicio problemă, că placa de bază vine cu două cabluri SATA. Na, e destul de slăbuț comparativ cu ceea ce am făcut eu. Ăsta e 1150 de lei, ăsta e 1150 de lei și aș merge pe ăsta. Pe ăsta puteți juca liniștit, v-am spus. Flores a jucat cu noi GTA 5 online, n-au avut probleme, CS:GO nu mai zic, Rocket League și alte chestii de genul ăsta. Cam asta a fost, eu am fost Mihail, voi ați fost în pisieria. Dacă v-a plăcut video ăsta, nu uitați să dați un like, un share, poate aveți un prieten care vrea să facă un sistem de gaming ieftin și bineînțeles dacă sunteți noi un subscribe. Până data viitoare, să aveți o zi frumoasă, la revedere!